alege mai întâi să lucreze în Italia pentru o viață mai bună. Din păcate, în divizia C în România, banii erau prea puțini pentru un tânăr ca el cu multe visuri. După 5 ani decide să mai fie angajat niciodată în această viață. Deci pe slide-ul ăla trece mai... Așa. Drumul ce a urmat nu a fost deloc ușor, semnul exclamării. A urmat în network marketing abia în 2012, la 5 ani de la plecarea din Italia. Între timp a absolvit și o facultate de management la vârsta de 32 de ani. Primii 2 ani în network marketing nu au avut succes. Mai avea. Dar a continuat cu credință că într-o zi va reuși. A urmat alți 3 ani într-o altă companie unde a avut parte de un mentor milionar. Au apărut primele rezultate. Când a descoperit Enagic, experiența în celelalte companii l-a ajutat să înțeleagă imediat că Enagic este cea mai tare companie din lume cu un produs pe trend. Viziunea lui este ca fiecare bucătărie, asta chiar e tare, din lume va avea la un moment dat un ionizator. Acum, după 3 ani, jumătate din Enagic are o echipă dinamică în continuare, creștere prezentă în 8 țări. Super tare, Adi! Echipa lui se numește Echipa Campionilor. Aplauze pentru Bună ziua! Asta a fost tot, am plecat acasă. Bună ziua! Hai să dăm un rând de aplauze mare organizatorilor. Haideți! Fără ei nu era posibil această întâlnire și, bineînțeles, companiei Enagic. Nu-i așa? Un mare rând de aplauze companiei Enagic! Mulțumim! Dragii mei, vreau să ne mulțumesc câteva persoane. Am așteptat momentul ăsta de atâta timp. Din 2018 aștept momentul ăsta. E o persoană dragă inimii mele, m-a ajutat foarte mult în compania asta, chiar dacă nu e sponsorul meu și nu are niciun câștig, știți asta? Și vreau să îl aplaudăm pe Sebastian Popa. Am spus aplauze pentru Sebastian Popa! Altă viață! Liderul nostru, cel mai mare lider din Europa. Puteți să vă cont de asta? Excelent! Vreau să mulțumesc lui Mircea Crișan, care e un om extraordinar. Nici el are interes și m-a ajutat foarte mult cu trainingurile lui pentru echipa mea. Mulțumesc! Mulțumesc, Mircea! Ești un mare campion! Aplauze! Aș putea să continui cu aplauzele pentru toți cei care m-au susținut și m-au ajutat, dar am 15 minute și vreau să vă transmit un mesaj. Așa că celorlalți vă mulțumesc din suflet, fără să vă mai dau numele tuturor, ok? Bun. Dragii mei, începem cu un singur lucru. Entuziasm. Cât de entuziasmat ești tu pentru viitorul tău? De aici începe totul, știi asta? Știi asta, Convei? De ce nu sunteți entuziasmați? Știți de ce nu sunteți entuziasmați? Hai să vă spun de ce. Pentru că vă imaginați viitorul negativ. Și apare ce? Frica. Frica. Dar acum, din nou, vă imaginați viitorul pozitiv. Ce apare? Entuziasm. Apare entuziasm.
De azi înainte, când te gândești la viitor, gândește-te la un viitor pozitiv. Atât de greu? Normal că e greu când cobori din casă în aceeași mașină, în același apartament. Normal că e greu. Ia-ți o mașină rate, să vezi ce bine să te simți. Eu am făcut asta! M-am băgat la rate 1700 euro pe lună. Eram 4 ani. Știți de ce? Pentru că mi-am imaginat viitorul pozitiv și am zis, o să pot să plătesc. Și am plătit-o! Entuziasm! Dragii mei, când eram copii, ne entuziasmam de tot ceea ce descopeream. Nu-i așa? Vă aduceți aminte? Mami, uite! Știu să desenez! Aoleu, mămăliga ta mi-ai distrus peretele! Numai ce-am vopsit! Și-am renovat casa! Tati, uite ce desen frumos te-am făcut pe mașină! Cu cuiul! Entuziasm, dragii mei, entuziasm! Fiți entuziasmați pentru viitorul vostru și vă garantez că aveți pasul 1 pentru succes. Dar am uitat să fim entuziasmați, nu-i așa? Că au avut grijă cei care ne-au iubit să ne educe. Cine a educat? Ne-a spus asta. Ai grijă să nu greșești. Mentorul meu îmi spune asta. Nu la milionarul. Mama, care mă iubește mai mult decât lumina ochilor. Știți asta? Mama mea mă iubește foarte mult. Dar mama mea îmi spunea de fiecare dată, ai grijă să nu greșești. Ai grijă să nu te întinzi mai mult decât ți-e plac oameni. Cine te crezi tu? Tu ești mai cumoț? După aia am auzit alte vorbe. Banii nu aduc fericirea. Banii sunt ochiul dracului. Și uite așa, am ajuns angajat. Magazoner în salopetă, cu bocanci anticui. Și ghișe. Eram fericit, nu? În fiecare dimineață când suna la arma, știți cum eram? Și într-o dimineață, din acest entuziasm, am spart un telefon. Și am zis, gata. Până aici! Acum, în schimb, viața. Știți ce spunea mentorul meu milionar? Dacă vrei să schimbi viața, știi ce trebuie să faci? Să schimbi viața. Mișcă-te din loc, că nu ești un pom. Nu ai rădăcini. Dar mi-era frică ce o să spună prietenii, ce o să spună mama. După 3 ani de succes în network marketing în 2 companii, mi-aduc aminte, am fost la Verona la o conferință în compania în care activam și mama m-a întrebat, cât câștigi acum? Și am spus, în ultimele 3 luni, 250 de euro. Știți ce mi-a spus? Ai și tu o vârstă, mă copil, ar fi cazul să-ți iei un job. Serios, că vârsta nu ține cont de ce faci tu. Timpul trece și nu o să ai o pensie. Eu nu o să mai fiu. Cine o să te ajute? Până trăiesc eu, îți dau de mâncare, că ești copilul meu și la 50 de ani. Dar când eu nu o să mai fiu, ce o să faci? Și am zis, eu o să reușesc. Eu nu renunț la visul meu. Eu niciodată nu mă mai întoarce, mă voi mai întoarce angajat. Niciodată. Și mi-a zis, dar lasă că te obișnuiești, că și m-am obișnuit. Nu vreau să mă obișnuiesc cu acea viață. Nu mai vreau acea viață. Dar ce vrei tu? Ți-au băgat ăștia prostii în cap. Ți-au spălat creierii. Și am zis, da, dar și de ce? Pentru că erau mortali. Și mai am încă mizerie și când o să termin cu toată mizeria, ce se întâmplă? O să decolez. Și nu mă poate opri nimeni. Pentru că eu am decis și sunt entuziasmat de viitorul meu. Vibrez în fiecare dimineață când mă trezesc cu un entuziasm incredibil.
Așa, țopui dimineața. Ce o să fac astăzi? Ce o să fac astăzi? Ce o să fac mâine? Înțelegeți? Primul lucru, entuziasm. Al doilea lucru pe care ai nevoie în acest business este să-ți asumi de la început, de la 1A. Ai luat aparatul azi? Felicitări! Ești 1A? Felicitări! Să-ți asumi rolul de lider. Să-ți asumi rolul de lider. Ce înseamnă un lider? Dacă ești părinte, știi ce înseamnă lider. Stai cu tine la mână, fumezi și spui la copil, tăticule, nu-i bine să fumezi. Hai că știi, nu știi? Normal că știi. Lider, dragii mei, înseamnă un singur lucru, în esența lui. Exemplu prin acțiune. Ești entuziasmat de ceea ce vei avea, de echipa pe care o vei avea, așa va fi echipa ta. Hai să vedem dacă într-adevăr funcționează. Vreți să verificăm? Hai să verificăm. Atenție! Echipa campionilor, pregătire. Vin la eveniment. Eu nu vin, că n-am pe nimeni de echipă. Cum să vin la eveniment? Că n-am pe nimeni în echipă? N-am niciun partener. De ce să vin? Nu o să vină nici partenerul tău primul, nici al doilea, nici al cincilea. Și o să ajung 6A și nu o să ai o echipă. Ce fain, e 6A. Ești tare, bravo. Eu sunt 6A. Am adus cu mine niște oameni din echipă. Suntem o echipă puternică. Echipa campionilor. Uitați. 38 de persoane. Sunt 6. E bine? Nu meritul meu. Nu meritul lor, că sunt entuziasmați. Dar au văzut ceva la tăticul. Înțelegeți? Entuziasmul! Dar mi-aduc aminte ziua în care tatăl meu a decedat. A fost o zi teribilă. În ziua aia a fost un test al leadership-ului. Aveam programat un training, o conferință pe Zoom. La ora 5 am fost sunat de către doctorița care avea grijă de tata. Și la ora 7 era training. Ce faci? Te așteaptă oamenii. Păi faci ce trebuie, e normal, plângi. Ce să faci? Și am plâns o oră. După care am zis, păi să bărbat, nu? Și bărbații când plâng câteodată. Am plâns? Ok? E bine? Și acum ce? Cum sunt un lider? Acum țin training-ul. Și am intrat pe conferință, cu lacrimile șterse, și am ținut un training și n-am spus nimănui nimica. Fratele meu, care m-a urmat în network marketing după 3 insuccese în alte 3 companii, m-a văzut, el știa ce s-a întâmplat, nu-i așa? Ce a văzut? Leadership. Și recent copilul lui a fost în spital. A avut o explozie exact în față, era la ATI, de unde 8% nu mai iasă, și avea o prezentare la Cluj. Copilul lui de 11 ani în spital. Ce credeți că a făcut fratele meu? L-a lăsat pe mâini bune cu doctorii și a plecat la Cluj să ajute echipa. Vreau să-i dăm un rând de aplauze pentru că este un lider și cu 6 ani în echipă. Primul meu 6 ani. Băi, Robert, bravo! Asumă-ți rolul de lider.
Fii exemplu pentru echipa ta. Ai un om în echipă, ai o echipă. Ai doi, ai o echipă. Ai 10, ai o echipă. Unul renunță, tu nu renunți, ești lider. Iar răspuns se face, tu mergi înainte. Tu vii la evenimente, tu crezi mai mult decât toți. Tu arăți viziunea. Tu arăți credința. Tu ai atitudine. Tu ai curaj. Liderii sunt curajoși. Nu niște fricoși, cățeluși. Miau, miau. Liderii, și că mai am un minut, mai am 5. Mi-am mai luat. Sunt convins că o să mă ierte organizatorii și le mulțumesc anticipat. Și vouă pentru că m-am mai suportat încă 5 minute peste programul care l-am. Mulțumesc. Pe lângă cele două lucruri, ai nevoie de a treilea. Nu o să folosim astăzi nu o să folosim acea strategie în 4 pași. Să nu o folosiți astăzi și niciodată. Folosiți cea 3 pentru că știți că o masă cu 4 picioare nu este la fel de slabidă ca aia cu 3 picioare. Așa că folosiți entuziasmul, folosiți leadership-ul și mai folosiți ceva. A 3-lea picior. Credința. Foarte mulți oameni, foarte interesant, ei spun că sunt credincioși. Eu mă distrez copios când mă văd oamenii și îmi spun așa: eu sunt foarte credincios, eu cred în Domnul. Extraordinar, te felicit. Dar atunci de ce tu dai vina pe el pentru succesul tău? Așa e destinul. O știți pe asta? Ridicol să dai vina pentru insuccesul tău pe Dumnezeu. El a spus: tu trebuie să fii bogat, tu sărac, tu gras, tu slab, tu prost, tu așa. Eu am fost colegiat la matematică în clasa 6, știți? Dar știu să număr bani. Nu are treabă cu ce vrea Dumnezeu pentru tine, are treabă cu ce faci tu mai apoi cu viața ta. Indiferent ce se întâmplă, contează cum reacționezi tu. Și tu reacționezi în funcție de ceea ce crezi. Credința nu are legătură cu Dumnezeu, cu Creatorul, are legătură cu tine. Ceea ce crezi tu s-a format în timp. Te-ai născut, nu crede nimic. Astăzi crezi o grămadă de bullshit-uri. Îți spun de ce. Alții ți le-au pus în cap. Cu dragoste. Cum mama mi-a spus, banii sunt tot dragului. Și această credință m-a ținut departe de bani. Pentru că eu mă autosabotam în permanență. Eu nu voiam, de fapt, cu adevărat să am bani, să fiu liber, pentru că eu știam că banii sunt răi. Și nu știu de ce, parcă nu se întâmplă. Pentru că tu crezi asta, că banii sunt răi. Tu crezi că nu e suficient, că nu meriți, că ți-a spus, uite, Corneluș, e mai bun decât tine, mămică, ai luat 8 la școală, tu ai luat 6. Ești un prostănac, știi, ar trebui să vezi mai multe. Ți-a spus de 5 ori, ai ajuns să crezi că tu nu ești bun de nimic. Dar te-a comparat cu o maimuță, la cât arată în om, și tu ai un pește. Trebuia să te compare la not. Dar tu nu știai pe vremea chestiunile astea și ai ajuns să crezi că nu ești bun la cățărat. Și pentru că tu crezi că nu ești bun la cățărat, astăzi nu te cațeri, nu urci. Tu noți așa la felul ierbii. Să nu cumva să te vadă nimeni capul plecat sabia în uitare. O știți pe asta? Ridică-te în picioare. Acum. Hai, curaj. Ridică-te în picioare acum. Și crede în tine. Stai drept. Și spune: eu sunt un lider energic. Eu sunt un campion. Eu sunt 6 ani și completez tot ce vrei să ajungi. Nu mai spune niciodată eu voi fi. Eu sunt. Nu există viitor, este doar prezent. Eu sunt. Și pune tu ce vrei. De atâtea ori să-ți repeți asta până când vei ajunge să crezi. Și crede-mă că vei ajunge să crezi dacă vei repeta suficient. Mi-am repetat de 1.000.000 de ori: eu sunt un campion. Și o să vedeți că o să mai mă întâlniți peste un an, 2, 3 și o să vedeți nivelul de carieră. Și o să vedeți echipa campionilor unde va ajunge. Eu spun că deocamdată suntem acolo, dar văd cea mai puternică echipă de energie în Europa. Am curajul să spun asta. Pentru că asta văd. Hai să facem România numărul în Europa. Hai să facem
face România numărul 1 în lume. Crezi asta? O să lăsăm pe Sebastian să ne spună că se poate, ca să crede mai mult, pentru că vom auzi a doua oară. Și la fiecare eveniment să spunem asta. România este numărul 1 în Europa. Crede, devină cei de la sumăți și fie entuziasmat! Acum! Și!